10, 7, 5, 4, 3, 2, 1, go! Două mult. Asta e, da. Dă-le cu mine aici, dă-le cu mine. Hai, frână! Și gaz! Gazul mult și stai pe urme, Stai pe urme, dai gazul mult. Gazul mult, pe urme. Ești acolo, frână tare. Hai tare. Așa, vezi că pleacă. Nu-i trebuie internul mult, gata. Revenire pe urme, bravo, mă. Aici, pe urme să stai, Davidul. Că lucrează cu volanul. Dacă trebuie frână și gaz, știi? Dă gaz dacă trebuie, așa, frână un pic și gaz. Iar și gazul pe aia maxim, acum cu a doua. Mergi până acolo, știi? Până și pe două. Pe du. Sărit, frână tare, da? Frână tare. Așa, mă, lasă un pic. Frână, intră mult. Și direct, gaz. Asta, bravo. Acolo, bravo, David, e bine. Și a treia în dreapta, da? Bravo. Asta. Nu pe drept, da? Așa. Stai. Dai, până sărim. Așa. Și frână un pic. Dai, frână un pic. Așa. Dai doi. Asta e, bravo. Intră după col. Foarte bine suntem. Dai. Atenție, și că pleacă spatele, da? O tipă urmă. Până gaz, hai. Gazul pe ea, stai pe urmă. Așa, până gaz, hai. Până un pic și gaz. Așa, stai pe urmă. Dai. Un pic, până și gaz. Dai, max. Până acolo, iar până tare. Și până gaz, și gaz. Gazul pe ea. Bravo. De 3 ori. Intră. Hai, intră. Și gaz. Dai. David Ungur este băiatul lui Danny Ungur, cunoscutul pilot de raliuri, iar Albert Baru este un pilot care și-a început parcursul aici la slalom paralel chiar în această zi, un pilot ce vine din Timișoara, de la competiții regionale, ce merge pe un Citroen C2, respectiv Suzuki Swift. L-am văzut și curse digitale în Digital Rally Series, cât și în competiții de viteză în coastă digitale, cu un rit foarte bun acolo, Albert. Vom vedea un duel între doi juniori aici, pe traseu, între două modele asemănătoare, Dacia Logan. Da, văd aici mașina lui Rareș Damian tractată. Da, o etapă dificilă pentru pilotul de la Vali Porcișteanu Racing. Ne pregătim acum de un nou start. Și avem plecare pentru David Ungur, respectiv Albert Baru, pe două modele Dacia Logan. Baru este pe partea cu podul, să vedem săritura pentru el. Preventiv acolo, a avut grijă să nu facă probleme. Îl vedem și pe David Ungur cu acest model Logan de la Danny Ungur Racing. David este și basketbalist de performanță, iar acum face pasul automobilism. Cum a zis tatăl său, un nume celebru în lumea motosportului românesc, Danny Ungur. Săritură bună acolo pentru David Ungur la luptă cu Albert Baru pe acest circuit. Trece prin fața noastră David Ungur. Îl vedem și pe Albert Baru. Au intrat pe ultima tură pe acest traseu. A trecut rapid acolo de săritoare David Ungur.
se pregătesc acum de start Radu Florin și Andrei Bârsan. Iată, vedem în acul de păr de stânga foarte multe denivelări, foarte multe șleauri. Da, și urmează să avem și final pentru acest duel. Se apropie de final cei doi juniori cu modelele Dacia Logan. Avem cadre acum cu Albert Baru. Este în penultimul viraj și avem final pentru David Ungur, final și pentru Albert Baru.